tăierile. Dar așa pleacă de la umărul stâng la șoldul drept și de la umărul drept la șoldul stâng. Și care este scopul lor? Rea legăturilor din trecut. Rămân stringuri din trecut pe posterior. Aceste stringuri înseamnă probleme din trecut, oameni cu care am avut ceva de făcut și care te vampirizează în realitate. Și tăierile astea, asta fac. Deci taie legăturile cu... Asta să știți că tăierile se fac la nivel de grad 1. Ferierile. Ferierile pleacă de la nivel de chakra 5 spre posterior. Se întrepătrund degetele. Curăță energia negativă de la nivelul centrului, de la nivelul coloanei vertebrale. De fapt, ca să înțelegeți ce se întâmplă, să zicem aici este centrul energetic, da? Care e ca o pârnie. În momentul în care se blochează, aici e un gogoloi așa, care blochează centrul energetic. În momentul în care fac perie, de fapt eu îndepărtez energia negativă care blochează chakra. Și asta este tot. Curățarea spinală. Curățarea spinală se face cu două degete, pleacă de la baza capului. Foarte important, de multe ori durerile de cap, să știți că se datorează unui blocaj care există la nivelul gâtului. Aici să știți că se pune sacul de păcate. În ortodoxie așa se cheamă. Păcatele pe care le ai, aici se adună. Și de asta se blochează. Blocându-se în zona asta, pentru că e o zonă sensibilă, apar durerile de cap. Și atunci, simplu fapt de a pleca cu degetele de la baza coloanei, da? Deci, efectiv, de aici, dinspre... La fel, se vede mai nasul, că nu sunt uns. Deci, de pe mastoide, da? Plec. Plec de pe mastoide și mă duc exact pe osul sacru. Și, de fapt, unesc ce? Capul și punctele astea două sunt, deci, de fapt, să știți că două puncte reflexe ale organelor genitale. Pentru că blocajele au de cele mai multe ori o conotație sexuală. Pare rău, dar asta e realitatea. Suntem ființe sexuale, face parte din viața noastră ca și mâncatul, băutul, respiratul și mai știu eu ce. Se fac de 3, 4, 5 ori, așa, și se apasă. Se apasă. Nu trebuie să faceți foarte puternic, că se fac cu degetele energetice. Deci îmi imaginez cum intră degetele energetice, cum curăță și trimit în chakra 2. Și asta este curățarea spinală. Bun. Curățarea cu bețișoară. Nu avem bețișor. Aștept. Deci, mâinile în lateral, cealaltă sus. Curățarea cu bețișoară, deci avem un bețișor care e aprins, da? Oricum, nu o să putem să facem toți cu bețișoare, că am muri aici atunci. Începe să știți că nu există un sens propriu-zis în care se face, nu există nimic, nu e nimic bătut în cuie. E important să, că unii zic că să facem, că unii zic că să facem, eu vă zic să facem. Curățarea cu bețișoară, deci am bețișorul aprins și fac niște cerculețe mici. De jur împrejur. Vreau să vă spun că în momentul în care faci curățare cu bețișoare, ciul greu care e bine, deci îți cad mâinile. Ei, nu mie. Da? Și cobor. Și mă duc puțin. Așa. Deci asta se numește curățarea aurei cu bețișoare. Și mă duc spre mâini. Și întorc. Și încep. Și așa. Deci astea se fac toate practic. Ridică călcăi un pic. Așa, trec pe sub călcăi. Dintre picioare trec pe sub călcăi cealaltă. Da? De obicei, curățarea cu bețișoare se încheie cu un simbol pe care simt eu nevoia să-l fac pe chakra inimii persoanei respective. Eu am simțit nevoia să-i fac simbolul de inimă, ca să-și spună nemulțumire. Nu știu ce o să mi se întâmple, dar... Deci asta este curățarea cu bețișoare. Și am încheiat cu tine. Bun.
În curățarea mea personală. În curățarea mea personală mai intervin tăiile cubitale. Deci după ce am făcut terapie pe altă persoană, fac tăiile. De ce? Pentru că în momentul în care țin palmele pe o persoană, automat se produce o trecere a energiei între mine și persoana respectivă și rămân legat. Și atunci trebuie să-mi tai legăturile. Da? Sau tăiile anterior. Pleacă de la umărul drept, șoldul stâng, umărul stâng, șoldul drept. Sunt forme de tăiere și de curățare personală. Mai este spălarea pe uscat. Deci după terapie îmi fac spălare de uscat. Fac de 7-8 ori, 9 ori. Pentru că mă dezleagă de pacienții pe care i-am avut. Să știți că nu tot timpul ai o chiuvetă, că am făcut terapie și în tren, și pe câmp. Nu tot timpul ai o chiuvetă să te speli cu apă după ce ai făcut terapie cuiva. Atunci faci curățarea pe uscat.